Eu am aflat foarte prematur de ocupația asta pentru că am avut norocul să nimeresc la campionul mondial din anii ăia, la campionatul mondial de custom și atelierul ăsta era chiar lângă mătușa mea din Austria. Am văzut direct harle-uri modificate acolo, m-am îmbolnăvit instant și m-am apucat de custom. Eram autodidact mai mult. Mă uitam pe Discovery, de exemplu, erau în perioada aia niște emisiuni. Am văzut Motorcycle Mania pe la Jesse James. De acolo am văzut prima oară cum se bate un rezervor din aluminiu. Și visam să ajung și eu să fac chestia asta și până la urmă s-a împlinit. Anii 30-40 m-au fascinat. Au o tehnică mai pură. Poți să vezi fiecare element al motorului pe din afară și totul este foarte simplu de făcut. Orice operațiune la o motocicletă veche e simplă și asta m-a fascinat. Fiind pasionat mai întâi de motoare vechi, fiind și atras foarte mult de ciopere, am zis să le îmbin pe astea două și m-am apucat de Rising, de motocicleta albă. După aia am primit o invitație la cea mai mare expoziție din Europa și ne-am dus acolo cu motocicleta asta și am primit locul 3. Premiul a fost o excursie și să fie prezentată motocicleta la cea mai mare întrunire din lume, de la Daytona. Cred că ei au fost foarte surprinși de ce se poate face din orice motocicletă, pentru că era plin acolo de Harley-uri modificate, era aceeași peisaj tot și le-a atras foarte tare atenția că se poate și din orice altă motocicletă, face orice frumos. Acum vreau să fac și eu o marcă de Milwaukee, cum ziceau ei, și să mă prezint cu ceva să fie la același nivel ca și ei. La expoziția următoare o să mă prezint și eu cu un Harley, să vedem atunci cum o să li se pară. Am mai avut niște lucrări cu motoare de Harley, dar alea au fost exact cum le-au vrut oamenii pentru care le-am făcut. Ăsta e primul la care am mâna liberă și pot să fac ce vreau eu. Și la chestia asta m-a ajutat foarte mult și premiul câștigat în Italia. De când am câștigat premiul ăla, toată lumea are încredere, vine, nu mai dă niciun sfat și e incredibil de bine să ai așa libertate la o motocicletă.